Bă, pula morții tăi! Le-ai jurat, bă! Vă permiteți că multe, nu știu motiv și mie nu-mi plac astea! Bă, dacă îl menționați pe ăsta, pe Denis, sau pe ăsta, bă, vă caut și în gura de șarpe și vă găsesc și bag pula morții voștri! N-a fost nicio noapte să nu simt singurătate, chiar dacă eram cu altcineva. De ce doar pe tine te am și acum în amintire și nimeni nu m-a putut schimba. Aș face orice să te mai pot avea, chiar dacă ești acum cu altcineva. Am să plâng pentru tot ce-am trăit. Intră camera așteptare, te rog. Te-am strigat pe ziar. Da, leve. Mamă, Mihaela, mă auzi? Mihaela, noi l-am găsit. Totul roleplay. Ce roleplay, mă? Totul roleplay. Eu-l găsi. Zi-mă să intre pe așteptare, mă, nu. Dar ce făcut? Ce făcut? PC check, manual.